Mamă, Batoză, cât mai avem de mers. Cu aia nici măcar un drum n-am făcut din drum. Te dracu să te ia. Ai, mă. Ce dracu durează așa mult? Taci, mă, hai să continuăm să mergem. Oricum trebuie să ne batem cu unii. Nu, nu, deci nu vreau să ne batem. Taci că o să ne batem cu unii. N-auzi? Uite-i. Stai că o să pun și o manea aici. Așa. Mamă, acum vreau să mă bat. Haide. Nu scăpați de mine așa ușor. Ba da, te dracu să te ia. Ia uite. Te băgăm bine. Te băgăm bine. Nu mai zbura, dracu să fii. Bravo. Așa. Bun, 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 bun. Excelent, excelent, excelent. Dă-i, dă-i, dă-i. Da. Am luat-o bine în cur. Și acum îl are gaza. Haide. Dă-i, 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 dă-i. Vă vezi că am scută, nu mă dai așa. Haide, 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 haide. Are scut! Păi dacă ți-am scut, băga-mea și... Vezi că ți-am luat-o bine. Fum electroșoc. Ma! Asta e cam și eu din aia, dar nu mă interesează. Dă-i, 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 dă-i. Batoză! Să-mi bag pula în gura ta. Nu-ți bagi nicio pula în gura mea, eu ți-o bag în data că tu controlezi. Hai să mergem mai departe. Vezi, poate nu impus și pe ceilalți doi. Ești prost. Normal că sunt prost. De ce mă crezi inteligent? Ai crezut că te crezi și eu inteligent măcar o dată în viața ta, al dracu să fii de cupru malefic. Bă, vezi că nu sunt cupru, sunt alcoolist. Jack Daniels, de-aia mă cheamă așa. Am apăsat și butonul ăla și văd că a mers bine. Normal că a mers bine. Aia ultimata mea. E ca un domain expansion, dacă mă înțelegi ce zic. Ca și mai aia domain expansion, da, zic eu că aici sunt din alea. Mamă. Da. Șmecheri băieții aia, cum mă tăi tactul cu semnul întrebării, entertainment ăia. Fac videoclipuri de calitate, mă. Păi da, mă, da. Fac. Dar atunci ce facem, mă? Noi îi batem pe ăștia și voi și vorbim? Exact. Și am văzut de s-au căcat pe ei. Ce-ai? Ce vă faci, mă? Verific dacă mai e vreunul. Uite, exact ce spuneam. Ia uite. Ia uite. Ia uite, îi dăm eu. Doamne. Ești incompetent, aia mai aveau jumătate HP, îi mureau, nu mureau, tot eu mureau, mâncați-și gura ta. Că să-i ajut tu repede, taci mă din gura, că știu ce fac. Armă. Ce e, mă, Batoz? Vezi că asta e bună, mă. Știi care e faza cu arma asta șucară? Asta are magneți, are tracking, are... Da-aia, să identifici pe pereți din aia, are gen wallhack. Și auto-aim cu trachete. E bombardează, mă, ce e tough. Mam. Și ultimata asta că tot are ultimată. Ultimata e bombă, ultimata. Fii atent, o să vezi. Că am avut o grămadă de viața asta, doar că crezi, mă. Hai să mergem mai departe. Ce mai verifici, mă? Puțele astea, așa. Ai grijă, tovarășe, vezi că sunt. Vezi că vin. Ce faci, mă? De ce nu tragi? Identific zona. Lasă identificarea cupru, hădai în ei. Mamă, ce mișto e. Asta zic și eu. Dă-i, omoară-i. Dă-i, tată, dă-i. Mamă, ce am bombardat. Mai sunt? Ai și pe aia de sus, că e prea o pe arma. Ne distră și un pic aici, așa. Da, mă, da. Șmecher. Vezi că trebuie să mergi acolo să deschizi poarta iadului. Vezi că pișcă! Am uitat să spun că asta pișcă rău de tot. M-a ars acolo pentru un moment. Păi și atunci ce facem? Păi nu știu pe unde se urcă aici. Ia stai să mă uit. Cred că pe acolo se urcă. Ceva spune că pe acolo se urcă. Da, mă, pe acolo se urcă. Drum bun. Hai că am plecat. Hai să fraierilor. Bă, nu mai sta să omor pe restul. Taci mă în gură că știu ce fac. Bă, ești prost rău de tot, cupru. Al dracu bețiv. Bă, dar nu mai avem manele, mă. Pentru că nu mai ești în mine, al dracu să fii.
Și tu nu ai căști Bluetooth ca mine. Tu nici n-ai căști Bluetooth, tu ai Bluetooth în Boxygen. Exact. Eu sunt mai tough, că batoză. Doar merge dată. Vent. Amogus. Bun. Dai. Mă simt ca în Fortnite, mâncați-și gura ta. Le dau Victory Royale cei. Direct fac Victory Royale. M-au pișcat acolo. M-a cam zgâriat pe buci, nu mi-a băgat-o chiar în cur. Ia să vedem. Luați-o. Hai că încerc să mă distrez, nu mai mi-e frică. Ia-o. E bine. Shotgun. Ia-o, luați-o. Hai că am ajuns, e timpul să activăm drăcia asta. Te dracu de dronă. Mă zgârin în creier. Poarta iadului se activează imediat. Mentenanța se oprește. Da. Exact, Batoza, da. La propriu. Acum putem să mergem mai departe, mă. Bine, mă, stai așa, vreau să uși un pic la tine, exact. Mi s-a închis poarta de sus, mâncați-și gura ta, trebuie să iau pe partea cealaltă. Exact, tovarășe. Mergi liniștit, trebuie și ne întâlnim noi. Sper că nu se întâmplă nimic rău între timp. Va urma